Give me 100. 100? Yes, give me one. Do you have 100? Uh-huh. Okay. 50. Kaç sene sana böyle satıyorsunuz? 20 sene. 20 yıl diyorsun, 20 years. 20, around 20, yeah? Nu știu dacă ați mai rămas acum după ce v-am spus la revedere, dar m-am sus de taxi și mergem să vedem, să încercăm să vedem un apostare aici, exact la Galata Tower. Am mers pe jos, cred că vreo 500 metri, pentru că n-am găsit taxi, l-am găsit pe drumul ăsta. N-am vrut să iau Uber pentru că am cash și vreau să scap de ei. Asta e treaba. Masca. Sorry. Nici n-am plecat bine și eu m-a oprit, că nu știu ce a pățit la mașină și vine să se uite să vadă ce are la mașină, apare un martor din ăla la bord, nu știu exact ce se întâmplă. Să vedem acum, bine, am vreo oră până i-a pus soarele, deci n-aș avea probleme, dar sunt curios să văd ce se întâmplă. A dat acolo că are un semn de ăla care... problem. Maybe problem, da. Ceva cu ABS-ul, cu ăștia, deci nu-mi dau seama exact. Ia să vedem, mă. Da, mă, îi apare ăla de la ABS, ești nebun, semnul de la ABS. Ia să vedem. Tot îi apare, bă, nu-i merge ABS-ul. Păi ce faci cu metri? Mă duci fără ABS să se strice mașina, să mor, să rămân în România fără... Başka bir araba bindirelim baksana. No, cannot go? Başka araba gel. Other car. Dacă nu știu ce face. Bă! Eu nu știu ce face omul ăsta, unde mă uiți? Deci eu nu înțeleg ce face omul ăsta. Sunt de treabă, bă, ăștia turci, dar sunt ciudăței rău, mă. Sunt ciudăței așa, ia să vedem. Hai să vedem care e problema. Stai că îi zic eu că l-ajut. Știți că și eu mi-am luat și o mașină în Brazilia și am mers cu ea, mă descurc. Ia, let's see. Oil good. Good oil. ABS, not go. Deci asta e super random. Deci acum suntem mai mulți în mașină, sunt doi. Nu s-a gândit și el să mă bage în altă mașină eventual, să zică, bă, uite, bă, în alta, că n-are nimic. Să mă dea la un prieten, nu, boss, să ia toți banii, ia uite-l. Și pe ăla acolo, hai că mă bag și eu. Ia. S-a uitat el la ulei aici. Asta mă uit și eu, știu și eu să mă uit la ulei. Ia uite. Mamă, de ce nebunie, bă, ăla. Mamă, ce vânt. E haos la ăștia, frate. Dur ben senin bir araba bindireceğim. Another car? Araba program. Bun, mort. Dead. Dead car. I'm sorry. Da, am stat acolo vreo 5 minute, a încercat omul să-mi ia un taxi, doar că nu a reușit, adică nu oprea nimeni. Deci e bunuțe asta. Bine de tot, frate. Dar mă, mi-am dat seama că, nu știu, nu mă uit la fete de 19 ani, 20 de ani. Mă ușau de astea de 30 ceva, deși se zice că atunci când ajungi la 35 de ani te uiți la de-alea de 20. Eu, pentru că o am pe Valentina, care e tânără, că mă uit, nu mă uit la de-astea de 19 ani, deci să mor eu, vă spun că se poate de care, îmi plac mai mult astea așa mai mari. Așa, deci asta de acolo și omul mi-a zis, domne, aici vezi că nu o să opresc taxiul, că e foarte nasol drumul, că e trafic. Du-te și tu mai în față și caut. Dar de treabă, adică foarte de treabă. Voiam inițial să bag vlogul ăsta la finalul celuilalt, că de-aia l-am început așa, dar nu, o să-l punem separat și o să încercăm să vedem dacă ăștia sunt scammeri la taxi sau nu. Eu mai am bani, plec mâine dimineață și mai am cash și sunt convins că dacă o să încerc să schimb acel cash la aeroport, o să fie nasol, pentru că de fiecare dată cursurile pe care le primești la aeroport sunt slabe și vreau să-i dau și așa un tip mai decent unui taximetrist, dar să găsim un taximetrist decent, da? Ca tipsul să fie decent și taximetristul trebuie să fie decent. Deși în vlogul anterior v-am vorbit despre și v-am arătat bazarul de aici, eu sunt de părere că întregul Istanbul este un foarte mare bazar.
Adică nu e vreo diferență că mergi în bazar sau că mergi pe stradă, oriunde e cineva care vinde ceva, o stradă organizată, aranjată, unde oamenii vând tot ceea ce vrei și tot ceea ce nu vrei. Să găsim un taxi, zic. Ia uite, asta este a domnului Elon Musk și a făcut și fragrance din ăsta și îl vinde pe stradă în Istanbul. E absolut ireal traficul din acest oraș. Văd un taxi acolo, hai să încercăm să-l oprim. Sper să meargă. Hai că l-am luat pe ăsta, mai bine. Hello? Galata Tower? Ok, thank you. Stai că și ăsta a făcut un zgomot ceva la mașină să nu moară și mașina asta. Hai să vedem acum. How much? 15. Ah, ok. One second. It's okay. Thank you. Okay, thank you. Bye bye. So Bye. I walk Well, yes. that way, yeah? Okay. Towers, I love towers. Ah, ok, I see it. Ok, thank you. Bye bye. Mamă, deci super de treabă, bă. Să nu mai ziceți, frate, că taximetriștii sunt așa peste tot. Super de treabă omul ăsta, Caterin, că m-a dus, a mers foarte puțin. Bă, uite, știu ce, având țigări la bucată. Nu știam că se mai având țigări la bucată. Așa, deci foarte ok, mi-a cerut, nu știu, sub $1 și am dat vreo 5 sau 6, nu știu, atât aveam acolo. În față avem frumos turnul, să mergem. Și acum am ajuns într-o zonă care seamănă leit cu aia pe care tocmai am părăsit-o, dar se află undeva la vreo... Mamă! Undeva la vreo 2 km față de aia. Eu nu mai înțeleg nimic, deci totul aici mi se pare că e la fel, vorbesc serios. Totul, toate străzile, totul e exact la fel. Deci avem frumos în față turnul și o să ne oprim să bem o cafea pe undeva, că de-abia ora 6, iar apusul soarelui este la ora 7. Bine, sunt convins că o să fie full de oameni acolo mai încolo, dar nu știu cât o să se vadă apusul. E vremea nașpa, bă, mă enervează. Ce naibii, suntem la jumatea, de fapt trecuți cu mult de prima jumate a primii luni de cum îi zice, de primăvară, nu? Ia uitați ce Caterinca. O cafenea cu pisici. Știți cât de mult iubesc cu pisicile, adică nu... Dar astea sunt chiar simpatice. Ok, perfect, thank you. Mamă, ce drăguț era și tipul asta. Așa, mi-am luat o cafea vieneză, îi zice astea. De fapt, am întrebat-o pe tipă să-mi dea să-mi recomande ceva. Și asta se prezintă extrem de bine. Cu pisicuțele aici, evident. Mamă, cât de bine arată, ești nebun. Casă. Ia să vedem cât îi lăsăm fete astea. Că e super drăguță și de treabă. Îi dau așa 100 și când îmi aduce îi las 50. Perfect. Haide că o să îi las pe toți. Să vedem acum ce reacție o să aibă atâta. It's ok. Thank you. I-am lăsat tot 100 aia, frate, deci nu știu, a fost $1 și ceva tot ce am luat eu acolo și am lăsat până la urmă, cât înseamnă, nu știu, $10 la fel. Frate, deci eu am venit acum 3 zile aici cu 100 de euro și nu am putut să-i cheltuiesc, da? Bine, hotelul l-am plătit cu cum îi zice, cu cardul, da? În rest, nu am putut să cheltuiesc. Uite-ți aici. Frumoase, frate. Bă, o grămadă de rusoaice, frate, o grămadă de rusoaice. Abia aștept să ajung în Ucraina, să văd eu cum sunt fetele pe acolo. Chiar abia aștept. Și am ajuns la Marele Tur. Vedeți, scrie aici 29 mai 1455. Ăla este exit-ul acolo. Hai să vedem pe unde se intră. Na. E înalt, are 67 de metri. Deci de la mine asta a fost chestia, să scap de banii pe care i-am, pentru că oricum îi schimb la aeroport și o să pierd. Și în fine, pentru 3 zile am cheltuit, nu știu, foarte puțin. Okay, let's go. We will check security. Asta că problema e că nu putem să... Nu pot să cumpăr bilet. Uite, toată lumea e aici cu astea și eu nu pot să intru. Că trebuie la fel să întrebe băiatul ăsta să văd.
No tickets anymore? No tickets anymore. Okay, but how do you normally get tickets? Where from exactly? In the outside we have ticket office, rate train. Ticket office. Okay. 6:30 system It's is shut closed. down. Yes. Ok. Sorry. Ok, thank you. Da, deci nu putem să intrăm. Ăștia sunt super ciudați, frate, aici. Bă, dar ciudați rău. Oriunde vrei să mergi trebuie să ai coduri din alea QR. Sunt super dubioși. Deci am dat fail. Am vrut să vin și eu să văd apusul. Nu că ar fi fost ceva de văzut, apusul e în partea aia și nu s-ar fi văzut nimic. Hai să mergem puțin mai încolo și să încercăm să luăm așa câteva imagini cu turul ăsta, că în rest nimic. Da. Hai că era mișto de mers până acolo. Era mișto de mers până acolo. Era o fată care trecut prin fața mea și a speriat că filmam. Dar din păcate, da. În fine, cred că era mai frumos dacă era și vremea mai decentă. Ce facem acum? Deci exact fail-ul pe care mi l-am luat în vlogul anterior. Deci s-au aliniat lucrurile astfel încât eu să nu văd nimic în orașul ăsta, da? Am vrut să iau ferryboat-ul acolo local și nu s-a putut, că n-aveam la fel nu știu ce cod pe care trebuie să-l iei, n-am înțeles nimic. Era super ieftin, undeva la, nu știu, 5 lire de-astea târșești. Eu voiam să dau, nu știu, ziceam, dau 30, 20, 50, nu mă interesează, vreau să-mi iau ăla. Ia uite ce tare. Ăsta e de spălat pantofii. Tot așa, să-ți spele pantofii cineva aici. Foarte șmecher. Așa. Și așa, deci eu am încercat ca un om relativ normal ce sunt să merg și pe aici să vizitez. Nu am putut să mă duc cu ăla, cu ferryboat-ul ăla micuț. Mi-am luat cruzul ce trebuia să fie astăzi, doar că era la ora 1:30 și aveam ceasul cu 2 ore jumate în urmă și am crezut că e la 3:30 și stăteam foarte liniștit în casă până în momentul în care mi-au scris oamenii și m-au întrebat: "Dom'le, dar dumneavoastră nu veniți în tur, că ați plătit?" Uitați-vă la vlog, e vlogul anterior. Deci n-am putut. Acum n-am putut să intru nici la chestia asta, nu am putut să văd nimic. Deci înseamnă că clar va trebui să mă întorc în acest loc. Pentru că nu se poate să vii în Turcia și să nu vezi nimic. Uitați-vă, alt turn acolo mișto, chiar mai drăguț ca ăla. Ăla mare e urât, bă, mă enervează, nu-mi place, că nu mă lăsa să intru. Ăla e mai frumos. Hai să mergem aici, în jos. Să mergem aici în jos, că poate o fi mai frumos. Mamă. Deci prima chestie, deci, ca să vă spun cam care sunt planurile pe care le-am în, cum îi zice, în Kiev. Deci vreau să facem o chestie, pe lângă lucrurile pe care o să le fac așa de unul singur. Am găsit un site unde îți dau ăștia, unde sunt ghizi de ăștia particulari pe care îi contactezi. Și sunt numai fete acolo, frate. Și vreau să mergem să facem un tur de ăsta al clădirilor comuniste din Kiev, vând, dar o ucrainiancă bună. Și deja vorbesc cu 2 tipe. Să fac 2 tururi. Trebuie să iasă ceva cel puțin interesant, zic eu. Ia mă că mergeam și am văzut aici un semn, la semn, frate, cu WC-ul. Da. Și am văzut asta aici, să vedem cum arată acesta, WC-ul public. Trebuie să plătesc ca să intru aici, sau ce? 69 de tălâni. How much? 1? No, it's ok. N-am unul, i-am dat 5. Vreau să văd și eu cum arată aici, frate. Ce pana mea. Mi-a explicat și mie ce sunt astea, de exemplu. Ce e aici? Sorry. This, to wash feet? This. Nu, to wash feet. N-am aici să speli picioarele sau ce asta? Cred că da, frate. Da, mă, cred că e din ăla să speli picioarele. It's ok, just wanted to see. It's ok, thank you. Sărac cum se uita la mine. Da, mă, cred că era să te speli pe picioare, nu să te decteșezi acolo. Foarte ciudat locul. N-am mai văzut așa ceva niciodată. Vezi, mă, omul cât trăiește învață. Bine, nu învață, că n-am înțeles nimic, dar omul cât trăiește se miră. Mamă, deci pisicile și la ăștia așa sunt mai otomane, așa, mai par puternice, par așa dintr-o bucată. Eu habar n-am pe unde suntem aici. Habar n-am unde o să ajung, dar se vede interesant. Ca o primă impresie așa, nu aș putea să zic că sunt super îndrăgostit de Istanbul. Bine, știu că în principiu asta este o destinație mult mai bună pentru căldură și din clipurile pe care le-am văzut la ăștia de la Sunchase,
Băi, sunt chestii foarte mișto, gen plaje ca lumea, sunt o grămadă de lucruri frumoase și nu, e drăguț Istanbulul, nu vreau să zic nu știu ce, dar gândiți-vă că pentru mine a venit așa, nu ca în perete. Eu nu aveam în plan să ajung aici, nu era o chestie pe care mi-o doream neapărat acum. Mai ales că luasem în calcul faptul că dacă mă voi revedea cu Valentina, ea tot timpul și-a dorit să vină în Turcia. Nu știu de ce exact. Adică știu de ce. Că maică s-a tot spunea că se uita telenovele turcești. Dacă veneți să credeți așa ceva, frate, ăștia se uita colombienii. Deci oia din America de Sud, practic, de unde au venit colonovele, era să zic. Se uită la telenovele turcești. Ca să vedeți de ce impact sunt. Și de fiecare dată când vorbeam și cu mama Valentina, că mă uit la alea turcești și spuneam, bă, sunteți nebun la cap, cum să vă uitați la telenovele turcești? Păi voi aveți ștoul vostru aici și furați ștoul ălora. Păi cum e asta? Păi nu, că sunt foarte bine făcute, că au imagine bună, că sunt ca lumea, că nu știu ce. Ok, bine, eu nu mă uitam niciodată, știu și am auzit de Suleiman și de Suleiman and Company. Ok, păi cam asta a fost. Am vrut să vă arăt în acest video că într-un fel sau altul se aliniază planetele, astfel încât eu să nu văd nimic aici în Istanbul. Acum o să mă duc spre casă. Am scăpat și de o mare parte din banii pe care îi aveam, ceea ce este bine. Mâine dimineață la ora 14 am zborul și în Ucraina o să stăm mult. Adică din calculele mele, dacă totul merge așa cum vreau eu să meargă, stăm cel puțin o lună. Ia uitați aici pe Elvis și un Elvis mai gay acolo și ăla nu știu cine, ăla e ăsta din mijloc, dar și mai gay. Nu înțeleg. Sau nu o fi Elvis? Nu-mi dau seama. Dar se văreți așa cu wide-ul. Bă, ați auzit chestiile tari pe care le-au pus la iPhone, pe care le pun la iPhone 13? O să bage portrait mode în video, măresc senzorul camerei principale și mi se pare că și camera wide. Și vă zic eu că viitorul este să bage camera wide și pe asta frontală, cu un senzor din ăla mai micuț de f1.8. Tocmai de-aia ăla a fost și momentul când am luat decizia clară că nu o să-mi iau iPhone 12, că n-are sens să fac trecerea de la 11 Pro la 12 și o să mă duc, adică cine știe cu Intel știe TikTok. Ce înseamnă? TIC este un upgrade la generația anterioară, TOC este un fel de improvement și eu iau iPhone 12 ca un fel de improvement al iPhone 11-ului și zic că e un fel de TOC și de aceea eu cred că nu merită cumpărat dacă treci la iPhone 11 Pro și o să fie bine să sar o generație să mă duc direct la iPhone 13. Gata, că mor de frig, mă duc acasă și ne revedem din Kiev. Nu uitați că vă iubesc, la revedere, pa, pa! What is this? Flag? Flag. Ok, how much one? 10 lira. Stai să vezi acum, că îi dau restul de bani, stai să vezi aici. Am 200, give me 100. Give me 100. 100? Yes, give me one. Do you have 100? Give me 100. Ne diyor? Bana bak 100 lira ver diyor. Ha, Sen 100 100 lira varsa ver. Öyle sor. Tamam. Hay yaşa. Ok, good. Thank you. Hay yaşa. 100 lira varsa Uite mă, nu înțelesese mă frate și la ăștia ăsta a zis. resim yazıyorsun. Aha. Ok. 50. Să se iau că să am mâine la taxi. You have? Ok. Okay, thank you very much. Don't worry. Thank you very much. Okay. How many he sell every day? Yani bunun kaç sene sana böyle satıyorsunuz? 20 sene. 20 yıl diyorsun. 20 years. 20, around 20, yeah? Okay, very good. Bye bye. Bye bye. No, bye bye my friend. Bye. No, thank you. Thank you. Mamă, ce Caterinca omul și ce mod a terminat video. Mamă, ce s-a bucurat, frate, sunteți nebuni la cap că s-a putut bucura omul ăla. Că l-am întrebat câte vinde pe zi și mi-a zis că vinde undeva la 20. Bă, stai că nu e chiar așa rău, 20 înseamnă 20 de euro pe zi, ori 30 de zile. Bă, nu e rău. Bine, acum mergând pe ideea că iese în fiecare zi și mergând pe ideea că vinde în fiecare zi 20. Dar eu cred că vinde, frate. Deci chiar cred că dă bani ăștia. Gata. Hai că sunt fericit.
Mai am încă 150, nu, mai am 200 de lire fix să plătesc mai taxiul ca să nu mai iau Uber, să găsesc un taximetrist de asta de pe aici, îi dau frumos banii cash și aia e. Vă pup, ne vedem din Kiev.